Salutare! Astăzi m-am gândit să vă arăt câteva feluri de a lega cârligul de pescuit pe care eu le folosesc foarte des. Mai exact, 4 feluri. În funcție de mărimea cârligului, în funcție de peștele pe care îl vizăm. Bun, primul mod de a lega cârligul, avem un fir textil, e cam subțire, nu știu cât de bine se vede, dar încerc să-l fac să se vadă. Și un cârlig destul de mare, dar mă ajută să se vadă mai bine modul de a-l folosi. Și facem în felul următor. Din acest fir, linia principală, firul principal, formăm o buclă destul de mare, ca să ne fie ușor să lucrăm cu ea. Iar pe această buclă așezăm cârligul de-a lungul buclei cu partea curbată a cârligului spre capătul scurt al firului. Cu mâna dreaptă ținem cele două fire și cârligul și iar cu mâna stângă încercăm să matisăm cu cele două degete. Foarte important este să nu scoatem cele două degete din buclă. Întotdeauna matisăm cu partea firului care este pe degetul arătător. Și în partea de jos a cârligului revenim și întoarcem mâna ca să putem să matisăm la a doua spiră tot cu degetul arătător. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. În acest moment este nevoie să ținem bucla cumva în așa fel încât să nu scape partea scurtă a firului din buclă, iar cu cealaltă mână să tragem de capătul lung al firului pentru a strânge nodul. Bun, în partea asta s-a strâns. Aici, sub degetele de la mâna dreaptă, mai există o buclă a celuilalt fir. Este nevoie să tragem și de acest fir ca să nu scape bucla asta de aici. Și tragem. Gata. Nu foarte tare, nu trebuie să strângem nodul de prima dată, pentru că va trebui să-l aranjăm înainte. Și avem nodul în felul acesta. Acum, este foarte important ca partea lungă a firului să plece de pe tija cârligului din poziția asta, adică dinspre curbura cârligului. În felul acesta aranjăm nodul. Tragem de el, da? Și suntem atenți ca el să plece de pe partea cu curbura cârligului. Pentru că acum putem să strângem nodul. Dacă pleacă partea lungă a firului din poziția asta, cum am aranjat-o noi acum, în momentul în care peștele înghite cârligul
și noi tragem de fir, ia priviți. Indiferent ce poziție ar avea cârligul, în momentul în care tragem de fir, cârligul se întoarce și înțeapă. Pentru a doua modalitate de a lega un cârlig, folosim tot același fir. Este un fir textil de 10. L-am ales pentru că este mai închis la culoare. Nu am avut mai gros închis la culoare, ca să poată vedea. Și același cârlig folosit anterior. Se face o buclă, deci se face o buclă, priviți, este o buclă. Ambele capete ale firului rămân în palma dreaptă. Pe această buclă așezăm cârligul în acest fel. Cu degetele de la mâna dreaptă ținem la un loc cele două fire și cârligul, tija cârligului, iar cu mâna stângă încercăm să înfășurăm pe tija cârligului acest fir, capătul scurt al firului, de 8-10 ori, fiecare de cât vrea. Eu folosesc de peste 8 ori pentru siguranță, ca să nu se desfacă cârligul. Și începem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. În momentul ăsta avem o buclă, o vedeți aici, da? Și capătul scurt al cârligului. Încercăm să băgăm capătul scurt al cârligului prin buclă. Gata, am reușit. În acest moment nu mai avem nevoie să ținem de capătul scurt. Ca și la celălalt nod, ținem cu degetele de la mâna dreaptă de fir și de tija cârligului, iar cu mâna stângă tragem de partea lungă a firului rămasă până când se strânge nodul. Nu foarte tare, nu strângem foarte tare pentru că este nevoie să îl aranjăm. Și îl aranjăm în același fel cum l-am aranjat pe celălalt. În așa fel încât partea lungă a firului să plece din interiorul cârligului. Adică așa, dinspre partea curbată a cârligului. Îl tragem până lângă capătul cârligului și în momentul ăsta putem să-l strângem. Îndepărtăm surplusul de fir din partea scurtă a firului și putem să încercăm să vedem dacă firul se va întoarce în gura peștelui. Tragem, uitați, deci el a avut o altă formă, o altă orientare. A fost în partea exterioară. În momentul în care trag de el, el se întoarce și a înțepat. Bine, pentru următorul nod pe care vi-l prezint, folosim același fir, doar că am înlocuit cârligul cu un alt cârlig cu ochet. Și nodul este după cum urmează. Se introduce capătul firului prin ochetul cârligului.
cam 10-15 cm, ca să putem să lucrăm cu el. Se introduce un deget. De obicei degetul inelar îl folosesc. Un deget se introduce între cele două fire, în acest fel, da? Cu degetele de la mâna dreaptă se ține partea lungă a firului, iar cu toate celelalte încercăm să matisăm în jurul firului principal cu partea scurtă a firului de 5, 6, 7 ori. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. În momentul ăsta, nodul nostru arată așa. Este obligatoriu să bag acest capăt scurt al firului prin bucla formată la degetul inelar al mâinii stângi. Bag capătul în buclă, uitați, dacă se vede, da? Iar pentru siguranță, capătul scurt, aici s-a mai format o buclă. După ce am băgat capătul scurt în bucla de la baza cârligului. Pentru siguranță, acest capăt îl trec și prin cealaltă buclă formată de el. Așa. În momentul ăsta putem să strângem, ținem de ambele capete ale firului, și de capătul lung și de capătul scurt, și de partea cealaltă cârligul și încercăm să-l strângem. Nu foarte tare. El arată așa în momentul ăsta. Dăm drumul capătului scurt și în momentul în care începem să tragem de capătul lung, acesta se strânge lângă cârlig, strânge nodul lângă cârlig, putem să strângem nodul foarte tare, da? Și este gata nodul nostru. Se îndepărtează surplusul de fir de la capătul scurt și avem încă un nod. Următorul nod pe care îl voi prezenta se folosește mai mult în pescuitul crapului. Pentru a lega cârligul cu acest nod, se numește nodul fără nod, este nevoie mai întâi, pentru simplificarea pașilor în timpul pescuitului, este necesar să formăm și un fir de păr în capătul cârligului, pe care vom pune momeala. Deci formăm o buclă. Acestei bucle îi facem un nod. În felul acesta. S-a format o buclă. Încercăm să înlăturăm surplusul de fir. Am înlăturat surplusul de fir, da? Se vede, e o buclă. Pe această buclă
Mai întâi va trebui să punem un opritor. Opritor care se cumpără așa, în forma asta. Este un opritor din cauciuc care are în capăt, nu știu dacă se vede, are o buclă din sârmă de, nu știu ce sârmă e, o sârmuliță. Se bagă capătul buclei noastre în bucla opritoarelor și încercăm să tragem unul dintre opritoare pe această buclă. Priviți! Da? Bun. Lăsăm capătul firului jos. Vom avea nevoie de o croșetă și de momeală. În cazul nostru am un pufulete plutitor, dar se poate folosi orice momeală. Se poate folosi bob de porumb din conservă, bob de porumb crud, bob de porumb fiert, se poate folosi boilies. Desfacem croșeta, trecem croșeta prin momeala noastră, capătul croșetei îl prindem de buclă, închidem croșeta și tragem momeala noastră pe fir. În această buclă mai e necesar să punem un opritor, care arată așa. Este un opritor negru din plastic care intră în bucla noastră și tragem momeala cu opritorul de cauciuc până lângă opritorul ăsta de plastic din capăt. În acest moment suntem pregătiți să facem și nodul. Pentru că nu va mai ieși. Nu va mai ieși sub nicio formă momeala. Nici într-o parte, nici în cealaltă. Pentru a face nodul, folosim un cârlig cu ochet, prin care trecem capătul liber al firului până ajungem aproape de momeala noastră. Și lăsăm cam 1-2 cm de la curbura cârligului până la momeală. Ca să putem, în caz că schimbăm momeala, să putem să tragem opritorul de cauciuc, să avem loc să schimbăm momeala. Odată ajunși în poziția asta, ținem cu mâna stângă firul pe lângă tija cârligului, iar cu mâna dreaptă înfășurăm de 6, 7, 8 până la 10 ori firul pe tija cârligului. După ce am înfășurat, ținem de partea matisată și introducem
și introducem din nou partea liberă a firului. Odată, ca să și mai matisăm de 2 ori, de 3 ori, mai matisăm de 3 ori, dar din această poziție mai introducem o dată firul, capătul liber al firului prin ochet, prin ochetul cârligului, dar de data asta introducem din exterior înspre interior. Bun. Strângem nodul, îl aranjăm puțin, îl strângem și este gata. A ajuns în poziția de care povesteam la primul nod. Partea lungă a firului pleacă de pe partea cu curbura cârligului, astfel încât în momentul în care peștele va înghiți cârligul, indiferent din ce poziție va fi cârligul, acesta se întoarce și înțeapă. Se poate face după aceea, se lasă 10, 15, 20 de centimetri, fiecare cât dorește, se face o buclă, nu facem nodul în acest moment la buclă, pentru că nu este foarte sigur, se poate rupe ușor, mai învârtim o dată bucla cu mâna stângă și de-abia după aceea capătul firului, capătul buclei, o introducem prin bucla nou formată. Am îndepărtat surplusul de fir și în momentul ăsta avem o buclă cu cârlig și cu fir de păr pe care este prinsă momeala noastră. Unii pescari mai introduc pe firul de păr un varniș. Iar după ce aranjează, este în formă finală aranjamentul pentru pescuit, acel varniș îl aduc până lângă baza curburii cârligului, astfel încât firul de păr împreună cu momeala să nu se îndepărteze prea tare de vârful cârligului. Repet, prin acest filmuleț m-am adresat amatorilor de pescuit, celor care vor să înceapă să pescuiască sau care deja pescuiesc, dar nu știu cum se leagă cârligele. Profesioniștii, dacă cumva am greșit ceva, să mă ierte. Sper să nu fac greșeli prea mari. Eu vă mulțumesc pentru vizionare. La revedere!